Robert de la Miele Store Deva este din nou alături de noi. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața, Robert, și bine ai venit. Te-ai adus o grămadă de bunătăți și aici spunem bunătăți cu ghilimele de rigoare pentru că e vorba despre domeniul spălatului. Gospodinele vor înțelege mai bine decât noi. Iar colega s-a hotărât să renunțe. A declarat. Gata, nu mă mai apuc de... Că sunt prea multe. Nu vreau să mă mai mărit. Da, bun. Numai când ai văzut Explică-ne câte ce e aici. Astăzi am adus consumabile și detergenți pentru, nu neapărat pentru mașinile de spălat Miele, dar ele sunt produse Miele. Unele sunt compatibile doar pentru mașinile de spălat și uscătoarele Miele, cum sunt cartușele Ultrafaz 1 și Ultrafaz 2. Sunt compatibile cu generația nouă de mașini de spălat Miele. Și spui compatibile pentru că ele fac parte din mașină. Sunt niște rezervoare care vin în mașină, sunt așa cum sunt și nu te mai doare pe tine capul cât detergent și ce să pui. Exact. Sunt mașini de spălat care sunt dotate deja cu cele două cartușe de detergenți, astfel încât și dozajul detergentului este realizat în funcție de programul care l-ai Își ia singur. Nu te mai apuci tu să vezi câte să pui și ce și cum. Este prima generație de mașini unde dozajul detergentului nu este lăsată la îndemâna beneficiarului, pentru că cu toții suntem tentați să punem mai mult și acest lucru nu face decât un lucru rău mașinii și spălatului. Am înțeles. Foarte multe produse. Avem aici sare, de exemplu. Asta este sarea de deodorizare pentru mașinile de spălat vase, pentru a scăpat apa de tartru de pe calciul ăla care se depune cum are. Tartru, de fapt. Nu de rămân paharele, nu vezi clare. Da, la noi undeva apa este destul de bună, chiar foarte bună. Nu necesită neapărat sare. Sunt foarte multe produse, nu o să le putea să mai spune-ne despre ele. Spune-ne nu, care crezi tu că sunt? Acum importante sunt toate, dar nu știu, noutăți sau ce crezi? Da, cred că printre cele mai importante soluții sunt cele în flacoanele acestea mai mari. Vorbim de balsamul de rufe, care este compatibil pentru orice tip de mașină de spălat. Și aici, da, nu e doar pentru Miele, putem să folosim la orice mașină. Putem la orice mașină avem acasă. Important de știut că vorbim de un detergent calitate Germania, nu un detergent cum se găsesc la noi. Acesta este un detergent sau balsam? Detergent, ăsta este un balsam. Este chiar balsam de rufe, are un miros foarte plăcut, o să vă dau chiar să testați. La un asemenea miros nu mai avem nevoie de balsam. Da, chiar și că foarte persistent, sunt soluții foarte concentrate, deci astfel încât se pune foarte puțin și o astfel de sticlă poate să țină mult timp. Și uite, nici nu costă mult asta, de exemplu, e 49 de lei, în care pui foarte puțin și ți ajunge mult și bine. Da, și într-adevăr vorbim de o altă calitate. Multe gospodine recunosc că detergenții din comerț nu sunt la fel, chiar dacă au același nume, nu sunt la fel cu cele din Germania sau din... Nu. Ele sunt, de fapt, sub sigla unor firme de acolo, dar sunt făcute pe la noi. Mai pe la sud de Dunăre, mai pe la Turcia, mai pe unde or fi. Nu sunt produsele respective care, știi vorba românului, la mama lor, făcute de la mama lor. Aici ce avem? Aici avem un odorizant pentru uscătoarele de rufe Miele. Uscătoarele de rufe, toate uscătoarele au posibilitatea să pui acest flacon ca să mirose frumos. Hainele și încăperea vor mirosi foarte frumos. Sunt mai multe esențe, mai multe arome. Cum ar face românul? Uite, e lichid. Nu știu dacă poți să vezi. Ia să facem. Eu, cum sunt un... ia uite aici. Un român jet be jet. Vezi? Uite, el e lichid. I-aș da jos folia asta din față și l-aș pune să miroase la mașină, să aprinde. Ce zici? Nu, este un... Dar nu fac greșit nimic. Este o soluție destul de concentrată și... Nebunesc pe mașină. Nu Când? Manele, singur. Compatibil cu uscătoarele de rufe unde este o temperatură mare. Deci să fie totuși dar sunt niște mirosuri foarte plăcute, sunt mai multe esențe și durează cel puțin două luni de zile. Pot fi testate pe rând cine are și își dorește să-și ia mașină de spălat, uscător de rufe Miele. Are ocazia să merge decât în uscătoarele Miele? Pentru că este un orificiu special, e un patent Miele, de fapt, nu e compatibil cu alte produse. Da. Mai avem un detergent de rufe colorate, recomandăm tuturor gospodinelor, cine
dorește să testeze, poate să vină oricând la noi la showroom, noi le avem oricând putem să-i oferim. Da. Tot Și așa, tot așa un foarte miros concentrat. foarte plăcut, foarte concentrat, se dozează foarte puțin, este eticheta pe spate, ne arată Deci cât el îți trebuie spune dosat. dozajul exact. Păi îmi pui în căpăcel, mă gândesc, nu? Da, căpăcelul este o unitate de măsură. Da. Avem doamne care au încercat, chiar dacă nu au o mașină de spălat mile, și revin mereu să-și completeze. Acolo Și? avem un detergent de rufe delicate pentru lână mătase. Tot. Înțeleg. Deci complet setul ar fi cele 3, dacă Cele 3 depinde. la ce dorești să... Detergentul de rufe delicate se folosește mai puțin pentru că nu folosim atâtea haine de lână și de mătase. Mai departe, ce aș recomanda, soluțiile de întreținere pentru mașinile de spălat rufe și vase, indiferent de ce mașină ai, poți să întreții acea mașină cel puțin o dată, de 2 ori, maxim de 3 ori într-un an, să faci o astfel de Dar curățare. ce am să te întreb? Soluția respectivă este bună și pentru mașini de spălat, vase și Da. pentru... Deci este aceeași soluție. Da, produsul acesta este compatibil pentru ambele. Ambele. Se toarnă în cuva mașinilor și se face un program de spălare de 75 de grade sau peste 60 de grade, fără haine, astfel încât elimină bacteriile, impuritățile. Și la mașinile de spălat vase? La mașinile de spălat vase aceeași procedură, se toarnă în cuvă și se pornește la o temperatură peste 60 de grade. Că Tu ai atunci mă se mașină de elimină. spălat vase? Ia vezi ce faci cu praful. De-aia am zis că uite, asta e universal. Asta este o soluție de întreținere, se recomandă cel puțin o dată într-un an și astfel îi prelungești viața mașinii, indiferent de ce mașină. Și Bun, și bineînțeles... scos și mirosurile, că mașinile de Da. spălat la un moment dat... Deci e o igienizare, o E o curățare. igienizare. Aici mai avem anume pentru mașinile de spălat vase. Asta este o recondiționare a mașinilor, întreține garniturile de cauciuc Aia e foarte noi, important, da. ca în timp să nu se coacă și să nu fie probleme pe parcurs. Și asta e tot așa o E curățare. o soluție la de fel. detartrare, de decalcifiere. Asta e un fel de renumitul Da, înlocuiește pastilele. acele pastile. Mile nu recomandă folosirea acestor pastile, ci periodic să se facă Să pui astfel cu- de... Și asta tot în cuvă, nu? Tot în cuvă. Toate se pun în cuvă și fără haine. Aici? Avem niște detergenți pentru articole sportive, articole sport. Sunt de fapt 4 tipuri de detergenți compatibile cu mașinile de spălat mile, pentru că acolo avem program anume pentru sport, program anume pentru outdoor, hainele de... Adică sunt mai murdare, să înțelegem. Nu, echipamentul sportiv, sintetice și... Cu sintetice. De obicei lumea le bagă la... Da, pot fi băgate și la alte programe, dar cine prețuiește La fel. articole sportive, atunci și mașinile, dacă sunt dotate cu acest program, atunci se recomandă. Deci asta, să spunem așa, e mai pentru pretențioși sau pentru, nu neapărat fițoși, dar dacă ai dat o grămadă de bani pe echipament, atunci Aici? normal Ce? că vrei. Asta Aici ce este? avem o soluție de curățare și de întreținere a cuptoarelor. Bun asta. Pulverizezi și îndepărtează cu ușurință grăsimile și Deci, practic, sistemul care pulverizează, pulverizează și cu și lavetă și E șterge. foarte important, Robertele ăsta, mi-am luat și eu unul, dar de o marcă de n-a auzit nimeni de ea. Nici chiar tu? Nici chiar eu. Și, dar toate ca toate, curăță cuptorul. Dar vreau să zic că dacă nu pun masca de gaze, pic acolo și eu în cuptor. Deci are un miros. Vai, toxic e puțin spus. De curățat îl curăță, dar te curăță și pe tine. Dacă nu deschizi geamurile pe acolo, ești curățat direct. Da. Acolo avem un detergent de clătire pentru Tot pentru mașinile mașinile de spălat, de așa? vase. De vase. Mașinile de vase. Fiecare mașină de vase din comerț are locașul potrivit pentru a pune detergentul de clătire. Voi aveți niște pastile, interesant, nu le-ai adus, așa, pentru mașinile de spălat. Tabletele da. le-ai adus. Da, sunt aici, vorbim de... Ele, cele care le produce mile, nu încorporează și sarea și... Da, sunt și în comerț și mile, în dotarea sau în componența tabletei, bineînțeles că este și soluție, nu atât soluție de clătire, ci sare. Sare. Și atunci, în funcție de zona unde Și locuim, astea merg și la orice mașină. la orice mașină, cu atât mai mult generația nouă de tablete Ultra Tabs Multi, foarte recent apărută, este cea mai performantă probabil de pe piață. Deci eu am încercat-o
Și aici pot să-ți dau 100% dreptate. Și ai zis că nu-ți Și mai eu- pasă eu de tale. folosesc- eu Te-ai dus să le folosesc- predai la vecinul. Eu folosesc pastile care am considerat că sunt bune. Și scumpe. Scumpe. Dar cu asta, deci altcumva îți spală vasele. Da, astea, apropo de astea, ia, fă un zoom, le puteți găsi la magazin.